Salutare! Astăzi o să testăm izolatorul electric de la Nanoprotect. Este o soluție, o protecție împotriva apei, se poate folosi pe electronicele aflate pe mașinile noastre. Pentru a face un test corect, am aplicat soluția cu 24 de ore înainte de test. În momentul ăsta conectăm electronica mașinii la receptor care nu este waterproof, îl vom băga în apă și vedem ce se întâmplă. Am conectat firele de la direcție și de la variator. Punem apă, e apă. Pornim automodelul. Testăm direcția, accelerația, tot ok. Să vedem ce se întâmplă. Îl băgăm bine. Până acum LED-urile rămân aprinse. Să vedem dacă funcționează. Stânga-dreapta, scuzați, accelerație, tot în regulă. După cum vedeți, e în apă. Deci, soluția funcționează. Izolator electric, Nanoprotect, 24 de ore înainte de utilizare, se aplică în receptor, funcționează.